Hello, dragile mele! Din nou ne vedem pe canalul meu de YouTube și discutăm despre îngrijirea părului. Astăzi o să zic și hello, dragii mei, pentru că subiectul zilei este îngrijirea părului bărbaților. Aș vrea să împart și cu ei tips and tricks-uri legate de îngrijirea și frumusețea părului, pentru că este foarte important ca și noi să avem grijă de părul nostru și să ne mândrim cu el și să-l iubim și să ținem la el și să fie cât mai sănătos. Așadar, dragii mei, o să încerc pe cât posibil să vă dau câteva tipsuri legate de cum cred eu că ar trebui să abordați îngrijirea și sănătatea părului și a scalpului, pentru a ne asigura că podoaba capilară pe care o avem rămâne cât mai mult timp cu noi și într-o condiție cât mai bună. Prima regulă, dragii mei, să știți că este spălatul corect pe cap. La fel ca și la femei, și noi trebuie să depunem eforturi conștiente în a face această etapă una cât mai corect executată. Este extrem de important să folosiți produsele corecte. Bărbații, în general, au probleme mai degrabă legate de excesul de sebum, mătreață sau subțierea firului de păr. Și pentru toate aceste probleme există și soluții. De asemenea, veți observa sau ați observat deja că odată cu trecerea timpului, linia de recesie se duce tot mai în spate. Adică dacă veți compara o poză la 19 ani cu una la 29 de ani cu una la 39 de ani, veți vedea că această linie urcă ușor către creștetul capului. Este un fenomen absolut normal, majoritatea bărbaților se confruntă cu această problemă și este foarte important să încercați pe cât posibil să preveniți acest lucru. Revenind la spălat, odată ce ați ales produsul corect pentru părul vostru și pentru pielea capului, este foarte important să faceți și pașii corecți. Șamponați de minim 2 ori, spălați părul de câte ori este nevoie, adică o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5 ori zilnic. Da, dacă este cazul. Nu aplicați regula vreau să mă spăl mai rar pentru că este mai nu știu cum. Nu funcționează, credeți-mă, mai ales că avem părul mai scurt, putem să ne spălăm mai des pe cap fără să avem probleme majore din acest punct de vedere. Contează într-adevăr produsul pe care îl alegem atunci când ne spălăm pe cap. În general, veți observa că toate produsele care au proprietăți antimătreață conțin acid salicilic și zinc pirition. Cam acestea sunt ingredientele principale în șampoanele dedicate luptei împotriva mătreții. Veți observa că există tonice, șampoane tonice pentru stimularea circulației, fie cu cafeină, fie cu ceai verde, fie cu, nu știu, aminexil, fie cu tot felul de elemente de genul acesta care stimulează circulația la nivelul scalpului pentru a împiedica căderea părului și pentru a ne asigura că există o hrănire corectă a foliculului. Întotdeauna când aveți o problemă legată de densitate sau de cădere, folosiți și un tonic, adică un produs care rămâne pe scalp fără clătire după ce ați spălat corect scalpul. Sunt spray-uri de cele mai multe ori sau soluții pe care le aplicați, masați, au un efect răcoritor în primul rând și nu le clătiți. Dacă aveți un exces de sebum, țineți cont și de etapa de viață în care vă aflați. Dacă sunteți în prima parte de 16-19 ani, în zona aceasta este normal. Avem transformări hormonale foarte puternice și normal ca corpul nostru să ne dea tot felul de semnale și să înregistrăm tot felul de modificări din acest punct de vedere. Dacă ești o persoană activă, dacă faci foarte mult sport, dacă transpiri mai mult, este foarte firesc ca scalpul tău să se încarce și să fie nevoie să te speli mai des. Nu înseamnă că nu este normal, nu înseamnă că este ceva aberant, pur și simplu trebuie să respecti aceste reguli de igienă așa cum este normal să o faci. Fac o remarcă foarte scurtă aici. Dacă te-ai spălat azi pe cap și ai folosit niște produse de styling mai puternice, sfatul meu este să te speli și a doua sau a treia zi pe păr. Nu lăsa produsele să stea prea mult în contact, în special cu pielea capului. Când zic produse de styling puternice, mă refer la geluri cu fixare foarte mare, factorul acela de fixare care îți face părul să stea în sus, indiferent cum bate vântul. Fixative sau spume, la fel, cu grad de fixare foarte mare. Deci tot ceea ce forțează părul să stea în niște poziții în care el nu stă în mod normal. Nu le lăsați pe părul vostru și vă mai spun încă o chestie foarte importantă. Veți dormi, ele intră în contact cu perna și este aceeași pernă de care fața voastră se freacă. Deci produsele respective vă ajung de fapt pe față, blochează porii și creează tot felul de alte probleme și la nivelul pielii. Deci învățați-vă să le dați jos după o perioadă decentă de purtat. Adică seara faceți un duș, chiar dacă nu spălați cu șampon, nu e neapărat să speli părul cu șampon dacă l-ai spălat de dimineață și era cu gel, înmoaie gelul
pur și simplu cu apă, clătește foarte bine și după aceea cu ajutorul unui prosop tapotează. Și asta este foarte important, dragilor. Tapotați părul, nu frecați în neștire așa cu prosopul și după aia ne mirăm de ce se slăbește foliculul de păr și de ce ne cade părul. Da? La fel ca și la femei, este foarte important cum faceți această etapă, chiar dacă părul este scurt. Nu-l frecați în disperare. Faceți de 2-3 ori așa și este simplu. Apa în exces va ieși foarte ușor în prosop. Dragii mei, de asemenea este foarte important să țineți cont de textura părului pe care îl aveți. Dacă aveți un păr foarte fin, s-ar putea să vreți să vă spălați mai des, pentru că atunci el pare mai voluminos. Dacă devine puțin încărcat, se separă inestetic în tot felul de șuvițe și nu arată deloc bine. Dacă aveți, în schimb, un fir de păr mai aspru, mai poros, mai rebel, s-ar putea să aveți nevoie să-l spălați doar o dată la 3-4 zile, poate chiar o dată pe săptămână. Acum depinde și ce folosiți pe el și cum abordați lucrurile. Și de asemenea, dacă simțiți că nu vă puteți descurca cu el, nu vă sfiți și folosiți o mască de hidratare care îl face mult mai maleabil. Adică nu este nimic în neregulă să folosești o mască, chiar dacă ai părul atâtica. Nu este. O folosești ca să schimbi un pic textura părului, nu o folosești ca să ți-l superhidrateze sau așa mai departe. Deci nu vă sfiți de acest tip de produse, încercați să adaptați tipului vostru de păr. Un alt sfat foarte important pe care vreau să vi-l dau, vorbiți cu frizerul sau stilistul vostru. Este foarte important să-ți cunoști părul și din perspectiva lui. Să înțelegi unde ai vârtejuri, să înțelegi ce se poate face la părul tău și primește sfatul lui, adică încearcă să stabilești o relație cu omul respectiv pentru că te poate ajuta. Un tuns normal la un bărbat se face cam o dată la o lună. Deci măcar la 4-5 săptămâni va trebui să-l vizitezi pe omul respectiv și să încerci să îți faci o programare, să îți schimbi un pic forma sau să întreții forma care deja te-ai hotărât că îți place și te simți foarte confortabil cu ea. Chiar dacă ești bărbat, să știi că nu e o scuză pentru a nu achiziționa un feon bun. Da? Și noi avem nevoie de uscare la păr, mai ales dacă vrei să fii mai la modă. Nu zic că trebuie să fii obsesiv, compulsiv și tot timpul să ai părul impecabil, dar un feon bun te scoate din foarte multe situații. În 10 minute, practic, părul tău stă total diferit, mai dai un pic de gel, un pic de fixativ și aia a fost. Dar achiziționați instrumente bune când decideți să faceți acest lucru, tocmai pentru că vă pot salva de la o grămadă de neplăceri. Dacă ai părul fin, stă mai umflat, stă mai pur și simplu mai voluminos, dacă e părul mai aspru, îl ajut să-l potolești. Un feon bun face foarte multe lucruri. Alte instrumente, sincer, nu prea v-aș recomanda. Cel mult, dacă chiar vrei să fii super cool, o placă de păr și să înveți din aceasta mai îngustă, ca să fie potrivită și pentru părul mai scurt, și să înveți să-ți faci tot felul de freze cu ajutorul ei. Dar dacă ai un feon bun, sincer, nu prea mai ai nevoie de nimic. Când vine vorba de produse, dragii mei, vă sfătuiesc să mergeți pe varianta clasică. Și când zic varianta clasică, am 3 produse pe care aș vrea să le aveți în baie. Nu cred că aveți nevoie de mai mult. Doar dacă, ce știu eu, chiar vreți să obțineți un look super specific sau chiar părul vostru este unul foarte, foarte diferit de marea masă. Aveți nevoie de un fixativ care să se poată pieptăna, adică să nu fie ceva imposibil de pieptănat, să vă trageți de păr chiar dacă este scurt. Aveți nevoie de un gel de păr dacă vreți să obțineți un efect puțin mai umed și mai ciufulit și aveți nevoie de un produs mat. O ceară mată. Eu nu sunt deloc fan produse grase de styling, în special când vine vorba de bărbați. Pentru că mi se pare că părul se lipește prea mult și arată puțin. Da? Mai ales dacă aveți o problemă cu densitatea părului, o ceară mată, un produs de finish mat, vă ajută foarte mult să faceți un aspect mai voluminos al părului. Aceste 3 produse vă pot ajuta și vă pot salva în orice situație. Nu cred că aveți nevoie să investiți în mai mult de atât. Stylingul, în principiu, se face după ce ai spălat părul, adică atunci când părul este curat, în funcție de forma sau de look-ul pe care vrei să îl obții. Fie că vrei să-ți dai un pic de fixativ după ce părul tău stă, nu știu, așa, de exemplu, eu m-am uscat și mi-am dat doar puțin fixativ în momentul de față. Este flexibil pentru că, dacă vedeți, se mișcă, mai cade câte o șuviță pe aici, dar în același timp are puțin hold. Când îl pun la loc, stă acolo. Dacă aș fi vrut, de exemplu, să fie mai potolit totul și să fie mai apretat, aș fi folosit un gel. Aș fi uscat tot părul 100%, mi-aș fi pus un pic de gel cu fixare mare în palmă, aș fi amestecat și aș fi făcut așa de 2-3 ori. Și atunci rămânea mai șuvițat și mult mai fix decât atunci când am dat cu fixativ. Iar dacă vreau să am și mai mult volum și să fie mai ciufulit și mai răzvrătit puțin părul, atunci aș fi aplicat o pastă mată, o ceară mată, masat și aș fi dat-o peste tot. Și nu uitați, dați și pe la spate, băieți, nu numai doar în față unde se vede.
Pentru că de foarte multe ori văd băieții foarte aranjați aici în față, le stă perfect și la spate n-au dat cu nimic. Adică a rămas părul așa cum este el. Deci nu uitați să aplicați produsele și la spate. Odată ce ți-ai făcut stylingul, nu este foarte necesar să îl reaplici, doar în cazuri excepționale. Adică sfatul meu este dacă astăzi ți-ai făcut freza, mâine să nu începi să o încarci din nou cu fixativ, ceară, spumă sau așa mai departe. Nu este cazul. Cel mult, da? Mai treci un pic cu mâinile prin el și dă cu puțin fixativ ca să rearanjezi. Dar nu mai folosi ceară și nu mai folosi gel. Țineți cont că atunci când vine vorba de styling, less is more. Adică cu cât folosești mai puțin, cu atât este mai bine pentru tine, pentru sănătatea părului tău și pentru sănătatea pielii capului. Dacă chiar ești așa un, nu știu, om care îi place să fie în permanență tip-top, să fie perfect totul pus la linie, spală părul, recoafează-l, rearanjează-l și folosește styling. Nu este niciun fel de problemă. Dar nu pune strat peste strat pentru că s-ar putea să încarci mai mult decât este cazul. De ce tot insist să nu folosiți exagerat de mult styling? Pentru că pus cantitativ foarte mult, de-a lungul timpului, și aici nu mă refer la o zi, 2, 3, o săptămână, ci la un an, 2, 3 și așa mai departe, ajungi să faci un build-up la nivelul pielii capului și este posibil să sufoci foliculul. Adică pur și simplu să nu aibă condițiile necesare ca el să dezvolte cum trebuie și să ne ofere un păr de care să ne bucurăm. Deci nu fă chestia asta fără să ții cont de faptul că dacă exagerezi cu stylingul, nu datorită calității stylingului, ci datorită cantității stylingului, s-ar putea să provoci o agresiune asupra modului normal de funcționare al foliculului pilos. Dragii mei și dragele mele, pentru că puteți să dați forward acestui videoclip către prietenii voștri, iubiții, soții sau așa mai departe, sper că ați ținut cont de lucrurile pe care vi le-am spus. Dacă mai aveți întrebări în legătură cu ele, vă rog să-mi scrieți aici pe YouTube, pe Facebook sau pe Instagram și cu mare drag o să vă răspund. Până data viitoare, ce să vă spun? Aveți grijă de frezele voastre! Pa, pa!